care este profilul credinciosului care vine la mănăstire aici? Am văzut credincioși pentru care, într-adevăr, vă spun, după ce au plecat, m-au podit plânsul pentru credința lor și pentru dragostea lor. Și cei care vin, să știți că am văzut că primesc răspuns la rugăciunile lor și se întâmplă minuni în viața lor. Și atunci mi-a venit așa în minte gândul acesta frumos când a spus Părintele Arsenie Papacioc, obișnuia să vină aici la noi și a spus odată: tată, Cârțișoara este minunea zilelor noastre. Și atunci mi-a venit gândul acesta: Cârțișoara este minunea zilelor noastre, dar este o minune care naște minuni. Pentru că oamenii aceștia n-aveau cum să se întâmple lucrul ăsta decât pe temeiul credinței lor. Și atunci înseamnă că încă cred că rugăciunile sunt ascultate și atunci fiecare ne rugăm. Suntem împreună în aceeași barcă, în Biserica Ortodoxă. Și atunci noi în biserică, în genunchi, când dânsii poate n-au timp de rugăciune și le e greu și vedem necazurile lor, ba au copiii bolnavi, ba unii au părinții bolnavi, ba unii nu au servici, unii au alte frământări, unii au neînțelegeri. Și atunci, Maică, pomeniți-ne să fie bine. Și atunci rugăm și noi pe Sfinții Apostoli, pe Maica Domnului să mijlocească, ca pentru credința lor să le ușureze un pic, că știm că nu e ușor, e foarte greu în lume. Uitându-mă acum în drum, pe pagina de internet a mănăstirii, am văzut că are hramul Sfinților Apostoli Petru și Pavel. Iată începutul postului care durează 2 săptămâni până în data de 29 iunie. Da. Și știind faptul că nu am vorbit cu nimeni de la mănăstire, nu știam dacă o să reușim să filmăm sau nu. Da. Am spus așa o mică rugăciune. Ce frumos! Intrând în curtea mănăstirii și văzând ce maici prietenoase și cu suflet mare sunt aici, am zis că primul pas este făcut. Să vedem acum, după ce ne închinăm în Sfântul Locaș, ce urmează să se întâmple. Și vă mărturisesc că taina mea către Sfânta Ecaterina a fost și de data aceasta prezent aici, pentru că am văzut că sunt o porticele din moaștele Sfintei Ecaterina și chiar mi-a venit gândul ăsta aminte că nimic nu este întâmplător și dacă ai o mică credință în suflet, toate se întâmplă firesc. Da, te întâmpină sfinții, așa este, da, să știi. Mi s-a întâmplat să vină la mănăstire oameni, de exemplu, care și-au înființat o mică lor societate de legume acolo, de Sfinții Apostoli Petru și Pavel. Și au venit într-o vară la poartă cu roba acolo, cu ce au putut ei. Și când au auzit că e hramul Sfinților Apostoli Petru și Pavel și știau că ei atunci au început și a fost începutul. Într-adevăr, Sfinții vin înainte. Noi uităm, să știți, în viață. Și chiar una dintre măicuțe îmi povestea zilele trecute că primul post al Sfinției sale a fost postul Sfinților Apostoli Petru și Pavel. Exact când a început de micuță. Sfinții, vedeți, nu ne uită niciodată. Cu Maica Justina am vorbit și despre însemnătatea postului în viața fiecărui credincios. Părintele Arsenie Papacioc zicea că, tată, postul curățește mintea și ne ajută să ne vedem păcatele. Dacă noi nu postim, nu o să știm niciodată adâncul mizeriei noastre. Este mult, avem mult de dat jos, ca să zic așa, din haina noastră cea veche. Avem moștenirea genetică, avem păcatele noastre pe care le-am făcut și poate nu ne-am dat seama. Și atunci în post intervine această curățire a minții. Și postul, să vedeți că n-ai nicio bucurie în ziua hramului dacă n-ai ținut post, neapărat în ziua hramului, în ziua prăznuirii. Nu ai nicio bucurie pentru că nu ai participat, n-ai făcut și tu o mică jertfă. Ați văzut cum zice Mântuitorul: acest neam de demoni este numai cu rugăciune și cu post. Nu se poate. Fără post nu este viața duhovnicească. Înseamnă că suntem foarte slabi, foarte pământești, foarte trupești. Și atunci, ca să intrăm în Împărăția lui Dumnezeu, măcar puțin din ce a făcut Sfânta Ecaterina. Ea nu numai că a postit. A postit foarte mult, ați văzut sfinții. Posteau numai cu apă și cu pâine și pe vremuri, înainte mi-aduc aminte de bunica, până la 3 ținea așa post vinerea și mâncam o măligă. Și câteodată numai așa o măligă și cu marmeladă, ce avea atunci. Dar cum ar trebui să ne descurcăm astăzi, când nu putem gestiona toate lucrurile și avem atâtea la îndemână? Cum știm să alegem? Asta este un lucru pe care vă mărturisesc că încă este așa neînțeles, pentru că sunt atâtea lucruri pe piață, adică atâtea mâncăruri de post. Este greu, dar trebuie un pic de voință. Oamenii cred că n-au început, nu s-au apropiat așa de Dumnezeu și atunci, iar această apropiere cred că vine numai încercând să mergi duminica la Sfânta Liturghie. Cred că cât de puțin, dacă ar merge duminica la Sfânta Liturghie, este imposibil ca Harul Duhului Sfânt să nu lucreze în ei și să nu înțeleagă că gata, de mâine trebuie să fac și eu ceva.